Frumoși mei berbeci, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea bonus pentru luna mai. Această etalare o vom face, hai să spunem, diferit. Voi scoate 3 mesaje din acest minunat oracol și din aceste de cărți vom scoate, nu știu, ori sunt sfaturi, mă rog, ce vom vedea că vor întâi să iasă de aici din aceste mesaje, da? Sfaturi sau explicații, da? La ceea ce va reieși din acest set de oracol. Înainte să dăm drumul la treabă, vreau să vă anunț că oficial este deschis canalul de astrologie. Dacă sunteți interesați, vă las linkul în descrierea acestui videoclip. Vă spun, canalul se numește Logica Astrelor 26. Am reușit să postez 2 materiale, da, pentru astrologia lunii mai și această intrare a lui Uranus în Gemeni. Dacă sunteți curioși, canalul se numește Logica Astrelor 26 pentru că s-a născut în anul 2026. Cam asta este treaba. Celălalt canal îl știți deja, oricum vă las în descriere dacă vreți să mergeți și acolo. Eu vă aștept cu mare drag. Așa că hai să vedem că astăzi facem tarot. Asta pentru cei care mă vedeți pe YouTube, pentru cei care mă vedeți pe TikTok, dragii mei, știți, pe TikTok găsiți în același canal atât astrologia cât și tarotul, iar celălalt canal de TikTok pe care îl am se numește Fără Mască 26. Așa că, cam asta este ceea ce vroiam să anunț. Hai să vedem, vom scoate 3 cărți, 3 mesaje bonus sau 3 mesaje în plus pentru berbeci. Le vom așeza aici cu fața în sus, cu fața în jos, pardon, nu le vedem deocamdată. 2-3 mesaje. La capătul cărților avem un mesaj de pace, ca și cum li se transmite berbecilor să caute pace, liniște, înțelegere în interiorul lor, da? Deci aici e vorba despre mesajul principal, mesajul bonus principal pentru berbeci este: caută pacea, dragă berbec, liniștea interioară, nu mai încerca să faci pe supereroul pentru nimeni, vezi de tine, de liniștea ta sufletească și de cum să găsești soluții în viața ta pentru ca tu să fii împăcat cu ceea ce trăiești. Cam asta simt să transmit. Primul mesaj. Simțuri ascunse. Unii dintre voi aveți, ori treceți, ori ați avut, sau mă rog, ați trecut printr-o perioadă mai complicată din punct de vedere sufletesc, fie că este vorba despre o suferință care nu s-a cicatrizat, o suferință din trecut care încă nu s-a vindecat, încă mai plângeți după ceva anume, încă mai aveți momente de cădere, da, atât, de ce nu, psihică cât și sufletească. Există urme, aici sunt niște urme care încă, sau niște răni care încă supurează. Hai să vedem la ce se referă și dacă găsim un sfat pentru unii dintre voi. 10 de spade și lumea. Se referă la, poate pentru unii dintre voi e vorba despre o trădare. Eu am spus și spun în continuare și voi propovădui toată viața mea că trădarea nu este doar din punct de vedere al aventurilor. Exemplu, m-a înșelat și de atunci nu mă mai pot ridica de jos, da? De la pământ. Nu. Trădarea nu are legătură doar cu înșelatul. Trădarea are legătură și cu faptul că de ce nu mă pot trăda pe mine însumi. Cum mă trădez pe mine însumi? Păi mă autosabotez, de exemplu, da? Sau îmi încalc propriile mele principii și valori, că tot am discutat pe celălalt canal despre asta. Îmi încalc propriile mele principii și valori și ajung să mă trădez singură, da? Sau îl las pe celălalt să mă trădeze pentru că eu nu mi-am respectat propriile mele principii, cu care chipurile
care chipurile se află în mine, da? Acum, dacă vorbim despre răni care încă supurează, aici vorbim despre ceva ce tu n-ai reușit să închei. Ce n-ai încheiat? E ceva din trecutul tău care n-ai încheiat o socoteală aici. Și acum, dacă vreți un sfat, e ca și cum încheie odată povestea asta, indiferent că a fost vorba despre o trădare amoroasă, că a fost vorba despre poate păreri de rău aici. Aici, poate unii dintre voi ați fost cei care ați trădat, da? Sau ați înșelat. Ați trădat sau ați înșelat. Și aici, în loc să stați să plângeți și să vă văicăriți și să vă tăvăliți, mai bine încheie subiectul și zici, ok, am făcut-o, mi-asum, închid capitolul, mă duc, îmi cer iertare, depinde ce simte fiecare, ce își dorește fiecare, dar am încheiat socotelile cu trădarea aia și cu trecutul ăla. Am nevoie, da? Aici principalul mesaj este caută pacea și liniștea. Închide capitolul ăsta și treci mai departe. Deschide un alt capitol. Berbecii sunt într-un nou ciclu al vieții lor în care trebuie să se reconstruiască din punct de vedere astrologic, da? Saturn, Neptun, care vor rămâne în Berbec. Saturn 2 ani jumate de acum încolo, Neptun încă 13 ani de acum încolo, deci aici vorbim despre un nou început în ceea ce ne privește pe noi, că știți că și eu sunt berbec, da? Deci aici vorbim despre reconstrucția unei noi persoane. Indiferent ce s-a întâmplat în trecutul tău, indiferent dacă tu te-ai trădat sau ai fost trădat sau înșelat sau așa, aici e vorba despre punct și de la capăt. Dragă berbec, nu-ți folosește la nimic să stai cu regrete, cu păreri de rău, cu acel sentiment de nu pot să mă ridic de la pământ. Cam asta e ceea ce vedem în principiu pentru unii dintre voi, n-are cum să fie pentru toată lumea. Al doilea mesaj este desprinde-te sau detașează-te. Aici avem turnul, un alt arcan major foarte, foarte important. Uranus în Gemeni, care face treabă și pe la voi. Ce înseamnă turnul? Înseamnă detașare, liberare, trezire, viziune, văd, înțeleg, se aprinde becul, cade fisa, zic cum vrei tu, sunt toate sinonime. Aici este vorba despre asta. Detașează-te de ceea ce încă supurează pentru unii dintre voi. E momentul să vezi că nu mai ai de ce să stai în acea poveste. De aia aici sfatul este destul de radical pentru unii dintre voi. Închideți ușa trecutului. Ce-a murit, 10 de spade arată cumva o moarte și aici ca și cum un doliu. Ce-a murit, a murit, închide ușa acelui trecut. Ajunge. Ridică-te, ieși din poveste, detașează-te, găsește un sens, un înțeles de ce s-a întâmplat, ce s-a întâmplat în viața ta. Vei înțelege pentru că îți cade fisa și se aprinde becul și mai departe. Hai să vedem ce cărți explicative avem. Un nou început din nou. Deci aici avem acel copil curios care zace în berbeci. Dragii mei, berbecii sunt primii născuți din zodiac. Ce vrea să însemne asta? Cum arată un nou născut? Ca un bebeluș. Ăla a venit, s-a încarnat acum în viața asta și trebuie să experimenteze și trebuie să trăiască. Aici e ca și cum dă-ți voie să ieși din povestea asta, să poți începe un nou drum. Mai ai de experimentat în viață, cumva ți se spune. Nu s-a terminat totul, n-a murit totul acolo, în acea poveste, că a fost de trădare, că ce-or fi fost ea. Aici ca și cum judecă cu claritate. Sau fi clar cu tine, dă-ți explicațiile clare
acceptă odată pentru totdeauna că ce-a fost, asta este, ridică-te în picioare, detașează-te și ia-o de la capăt. Din punct de vedere cognitiv, trebuie să înțelegi cu claritate că viața merge înainte. Cam ăsta este sfatul. Al treilea mesaj, ce avem aici? Protecție. Unii dintre voi vă protejați sau sunteți în gardă sau vedeți amenințări în toate colțurile lumii, casei, mediului vostru înconjurător, vedeți pericole peste tot cumva. Dacă viața vi se pare, după această experiență urâtă, dacă viața vi se pare o amenințare, aici poate că unii dintre voi ar trebui să faceți terapie. Ce să zic? Avem soarele și marele preot. Marele preot înseamnă compromis. Cu cine ne compromitem în primul și în primul rând? Cu noi. Noi nu putem să ajungem să fim, ca și cum aici eu îmi doresc să fiu fericită. Da, eu mereu vorbesc la masculin, tipic berbecesc, ce să facem? Pretind să fiu fericită, pretind să, nu știu, să am o relație de compromis, mă compromit, îmi doresc să găsesc pe cineva care să-și dorească la rândul lui o relație serioasă. Acum că vorbesc de relații, da, așa, că aici vorbim despre o trădare. Dar, ce să vezi, uite, sunt pe protecție și eu văd amenințări în jurul meu, da? Pe oricine aș cunoaște, îl iau ca și cum trebuie să stau în gardă, că ăsta sigur vrea să mă așa, altul sigur vrea numai nu știu ce, vrea să se folosească de mine, să-și bată joc de mine, să ce știu eu, fiecare ne zice în poveștile noastre. Și aici e ok. Până la urmă, care este compromisul pe care tu îl ai, de fapt, față de tine și față de această viață? Îți faci tu vreo promisiune că una e să vrei să fii fericit și alta e să participi la fericirea, la construcția fericirii tale? La asta mă refer. Dacă mesajul este încearcă să nu mai vezi pericole la orice pas, sau poate fi celălalt mesaj. Îți place pericolul, berbecului îi place pericolul, e foarte incitant pentru un berbec. De ce? Cu cât e mai periculos, cu atât e mai incitant și mai interesant. Da. Când nu vrem să vedem, de fapt, pericolul, avem o problemă. Când se apropie sau percepem, băi, situația asta poate să fie periculoasă pentru mine, trebuie să intru în gardă și să nu o duc până la capăt. La ce mă refer aici? Pentru că mesajele parcă se corelează între ele. Dacă mie mi s-a întâmplat nu știu ce în trecut, nu mai contează, încă supurează rana, doare, plâng și așa mai departe, sau mă simt vinovat. Închid ușa trecutului, să zicem, mă ridic în picioare, mă vindec, o iau de la capăt, mă detașez, îmi dau voie să experimentez din nou, devin un pic, hai să zicem, mai dur și mai rece, să zicem, tratez lucrurile cu un pic mai multă răceală și mai mult mental, dar chiar și atunci când văd pericolul, nu mă feresc de el, pentru că e incitant. Vreau eu, sau cred eu, ajung să cred, marele preot e credință, ajung să cred că asta mă face să simt că trăiesc, băgându-mă, văzând că nu e o situație plăcută sau
nu poate fi o situație care nu duce la nimic, la niciun compromis, la nimic serios și așa mai departe, dar o iau pentru că mă satisface într-un fel sau altul. Mă face să mă simt bine într-un fel sau altul. Care este de fapt esența acestor mesaje? Îți aduce liniște și pace tot acest amalgam de trăiri? Ce înseamnă pentru tine liniștea și pacea? Dacă aici vorbim despre cealaltă variantă în care după experiențele astea, ca eu să încep să-mi dau voie să trăiesc din nou, voi rămâne în totalitate în gardă și voi vedea pericole peste tot, aici din nou, aici e vorba despre ok. Dorința, soarele înseamnă dorință, dorința de a fi fericit se pupă cu atâta atenție și gardă? Ce-ar fi să, cum am zis, cauți terapie? Marele preot este imaginea terapeutului, da? Acum secole lumea se ducea la preot să stea de vorbă cu el și încă se poartă, da? La duhovnic se duceau ca să ceară sfaturi, se duceau la un soi de ghid spiritual. Ce zicea popa era sfânt, da? Ei bine, nu ar strica niște terapie pentru cei din a doua variantă care sunt pe foarte mare protecție. Cam asta este ideea, da? Ce putem să spunem despre a trăi în pace? Pentru fiecare dintre noi pacea e diferită. Pacea e diferită în ce sens? Ce înțelegi tu prin liniște și pace? Ce înțelegi tu prin a nu mai încerca să fii un supererou? Supererou înseamnă acela care e în stare să facă, să susțină, să salveze, să facă multe lucruri pentru alții și așa mai departe, dar imaginea pe care o vedem este că pentru el însuși nu face absolut nimic. Care-i noima? Că nu văd nicio noimă aici pentru unii dintre voi. Pacea înseamnă ca eu să rămân, ca eu să simt într-un fel sau altul liniște, indiferent de experiențele prin care am trecut. Ca să găsesc această liniște trebuie să fac un proces. E un proces personal. Cu cât aleg să stau în 10 de spade, să stau la pământ, în victimism, în plâns, în de ce mi s-a întâmplat mie, nu mă detașez și așa mai departe, tot ce am zis până acum, nu am pace sufletească, asta e foarte clar. Nu voi avea pace în viața mea, nu voi avea liniște și nu mă voi simți niciodată împlinită atâta timp cât ori îmi place pericolul la nebunie, ori stau tot timpul în gardă. Deci aici sunt două variante extreme, da? Dintr-una într-alta, două variante de interpretare total diferite. Cam asta este ceea ce vor să transmită aceste mesaje. Nu mai am altceva, dragii mei. Fiecare să extragă ce simte că se potrivește în viața lui, în ceea ce vor să spună aceste mesaje. Vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ceau!